băieți. Iacă că am avut norocul ca de episodul 20. Nu doar capul o să fie răgușit. În episodul 20. Mă zic bine la mie ca să faceți aici. În episodul 20 ar fi bonus și o să mă vedeți pe moară, o să joc un super joc online. Și online, dar e nu. Hai să zic, hai să jucăm. Happy World! Hai cu un box-ul, o să începe cu un box. De poate de bune. Și nu vă mint, adică tu poate da. Îți moși de gâță. Tem destinograf. Și uite sângele. Plouă pe sânge. Răstat. Dar la restul mai știu. Da nimic. Da nimic. Să-și ia și morți în pula acum. Moară-te, dracu. Ai auzit? Stai că ai auzit. Moară-te în rasa la textul. Băi! Merg în gol. În gol, în găoază. Hai cu BMX. Bicicleta e BMX. Dacă asta e BMX, mă tăcui. Oho, ca lumea. Iuhu! Îmi place la bicicleta asta că parcă zici că te plătesc. Fii atent. Când poți să adunai? Și atent, să leac. Stop. Și atent, de jos la sol, da? Stai că nu mai ieși. Și poți să arăta, poți să faci nu știu pentru Nica. Uite. Nu se întâmplă nimic. Și hai cu bunica! Iuhu! Speri bunica! Mersi că mi-a oprit din viteză. What the fuck? Hai, tarulecă. Dar nu te susțină. Iuhu! Ce sigur faci copilul? Nu, așa. Hai pe bunica! Victory! E victoria party! Yay!
compania MMX Happy Wolf Ture. Ajunge că Ture. Am văzut dacă nu pot să sar. Puteți să luați și morții în măsta, acum încă cape măsta. Pe bune, nu glumesc, m-am căcat cu măsta. Copil, nu-mi plăcea de tine. Erai prea alintat. Asta mai bine așa. Adică la tot mi-e bine, mai este mai bine așa. Epic. Wow, e extraordinar! Stop. E extraordinar. Hai să vedem ce e. Nu nimic! What the fuck is this? A, da, asta nu mai are timp. Și... Nu pot eu crede! Stai că nu! Stai că eu când apăs pe spațiu de fapt bag frână. Nu e ca lumea. Știu să bag frână pe asta acum. Nu-și cu capul în jos, mă. Ce frumos copilul nu vede așa aceste pornografii extraordinare și care te duc ochii pe persoană fizică, mental sau psihopatic. I-am mers pe la, să încerc cu secă în jur, la, dar în pap, că mă plimb în stană. Ușor, greu, și mai greu, și mi-a sticla în cur. Iisus, robotul Iisus. Bun. Deci era acolo, ușor 1, ușor 2, ușor 3, Iisus, robotul Iisus, vă bate șoptirele aici, că eu nu mă supăr. Cred că o să mai filmez 30 minute și gata. Așa e mișcat din șoc, dar hai să mă jucăm o dată acel joc super fain. Sau nu, mai te mă uit la aplicații. Până acum câteva aplicații. Am până acum 7 aplicații. Poți să scrii numele șmecher, origami, curse de mașini, joci Oxidrodotul, șoctare, bași îți viceri melodia aia. Așa, joci ca să te plimbi prin oraș, joc ca să te plimbi prin oraș, desene grafice. Deci ceva de genul ăsta. Așa am folosit sistema la desen. Și mai joc o dată. Cred că o să ne leg ultimul level ora asta. De câteva cu câte mai joc, cu atât sunt mai grele sau ușoare. Și asta văd dacă ultimul este cea mai grea sau cea mai ușor. După părerea mea, cea mai greu este ăsta. Uite ăsta. Da, să joc și ăsta. Uite. Gata, mă vedeți. Rainbow 2. Alice din Țara Minunilor. Super Mario 64. Și eu joc după aia Super Mario. Super Meat Boy 1-1. Și eu să-l jucam pe ultimul, care are doar 3 stele, văd că... Față faci în baia în gură, Dula.
Lămine coaile, nu! Gata. Cine tu? Nu mai glonțe? Ce da sunt? Hai să jucăm Super Mario. Am o baterie. Am să intenționat, mai am o baterie. Sper să v-ați prins că mai am o baterie. Să poate o linie. Să poate o baterie. Glumite, mai am o baterie. Și o linie. Și din bateria aia mai am o linie. S-a putea cu... Oh, wrestling, gata, nu mă interesește în wrestling, gata, am văzut wrestling, rămân. Poate văd și-o pe fac Johnson. Unde e bunoticule? Bă, da! Dă-l-o, bastaco! Loi, fă-ți un curs! Oho, gata! Oho! Oho, gata! Oho, yeah! Yeah! Gata, drumul pe foarte lumea! We are the champion! We are music! We were the cartoon! We were the club song! Și gata, m-am prins. Cum e fața ta? Uite la mine. Cred că am încă nitro. Vreau să mă uit la că nu zic ce mai greu. Și acum trebuie să caut și Super Mario, ca să mă juc și Super Mario. Adică Super Mario un joc, aici mă refer. Champion. Da, este! Am văzut ce face Dani.